Nu, ideea e că filmezi doar, fac screen recording, poți să faci, de exemplu, și live, știi, care se transmite live și atunci ăla nu trebuie să... Nu trebuie să-i fac nimic, nu se stochează nicăieri la mine în telefon. Păi da, da. Păi știu, dar și pe YouTube, cred că. Nu, în fine, nu știu, lasă că văd eu. Nu știu exact încă cum funcționează, știi? Unde sari, Dani? No, îți dai seama, pe video-ul meu mi-apare că mi-o trimis mama dacă vreau supă de guli și am zis că vreau. Asta era chiar interesant, știi, să fac un live din ăla pe Facebook și să-mi apară, să se uite mama la video pe live că mi-o trimis, vrei să-ți aduc supă de guli? Da. Doamne ajută, mergem pe ei, numai să lutesc ceva. Toți am intrat în aceeași casă, nu? Apoi, oricum, destul de slab aici lutul, să zic așa. Avem player. Cred că e bot. Nu știu dacă era bot sau nu, dar cred. Am o căscuță de unul. Veniți la Fiskerhus. Păi mă auzi. Îi văd, dus aici jos. Unul l-am văzut. Nu știu dacă e scoad. N-am scop. Unul pe doc. Stai. I-am dat knock, haideți. Haideți, vă rog. Mai am 2 glonțe. Haideți pe eu da smoke. Wow! Vezi că mai este unul singur, haide. Bravo, Maule, hai încoace. Aici, cam cover aici. Nu știu, mai sunt. O luat knock amândoi. Mergeți pe ei acolo la smoke. Uite, vine să-i dai finish-ul, cred că. Și iată am bun într-un nou game foarte drăguț pentru voi. De data asta e foarte Da, îl vreau. Care l-are? Și gloanțe. Trebuie și gloanțe. Mi-ar trebui, gen. Păi, într-adevăr, cred că numai 2 erau. Îmi trebuie scop, gen, și gloanțe. Am 12 gloanțe de 5. N-aveți niciunul gloanțe de 5. Mersi. Pe și mie mi-ar trebui un scop de 6 sau de 3, dar ăștia au cam lutat ce era de... Da, hai că ți-l dau eu pe a meu de 4. Sau nu ți-l mai dau.
Aici e super tare. Să arate așa, mai frumușel, mai frumos. Așa, și Mamă, ce urât mi-a dat ăla noc aici, că nu, n-am apucat să-l văd, nu știam exact de unde e. Păi dacă eu am crezut că mi-au cover acolo, știi, jos, gen, dacă mă... și apuc să-l aud, dar nu l-am auzit. Nu-ți dai seama că mergem, hai pe ei. Eu mai joc și Sanhok, dar, mă rog, acum în ultima perioadă am jucat Miramar cu ceva băieți, să zic așa. Și am jucat și Wrangle, dar destul de rar. Îmi place mai mult Livicu, adică gen ai posibilitatea să omori mai mulți, știi, părerea mea, nu. Și ai și loot mai ok, găsești, deci în sensul ăsta zic. Plus că ca și număr de puncte, să zic, dacă pe Miramar iei, să zic, 25 de puncte, dacă câștigi meciul, da, și să zicem că ai kill-uri, ai tot ce trebuie, nu știu ce. Ba, da, uite, la bloc, o sărit înăuntru un bloc, pe geam, în blocul mare. Haideți, că o sărit înăuntru 100%. L-am văzut eu. E în bloc sus? Da, da, l-aud. Unde-i? E plin de cutii. Sus de tot? Opa, dă după mine careva altul. Nu știu de unde mi-a dat-o. După mine dădea ăla. O închis o ușă. Dar trebuie să intrați. Îl aud. Nu e sus pe bloc, e cu un etaj. Dar știu, ajungă cu foc la scări. Își dă energizante. Nu mai este, dar nu era sus pe bloc. Mai este unul la benzinărie. Bot. Ăsta era bot. Nu știu. Nu e în casă. Hai să mergem pe ei. Păi nu știu, într-adevăr pe harta asta cred că pun mai mulți boți gen decât pe celelalte hărți. Maule, să știi că am pentru M4 codiță, dacă vrei. Ți-o las în spate? Aici vin în spatele meu? Mă las. Păi eu mă duc după ei. Lasă-i să fie. L-am văzut. Vezi că nu știu ceilalți unde sunt. Ți l-am luat? Bine, bucură-te că l-am luat. Te-am scăpat de un player. Unde să ia la alții? Nu ți-am furat nimic. Dar eu nu așteaptă că trebuie să vină la zonă. De ce să mă duc acolo? Îl văd. Cred. Stai să mai îmi dau niște painkiller.
Da, sigur, mai erau de acolo. Nu, hai aici, Maule. Și am și ceva de scop rapid. Dar nu știu pe unde s-a dus. Nu știu. Da. Nu, e adevărat. Ba, da. Nu, păi hai să mergem. Hai să mai căutăm alții. Păi n-am făcut prea multe kill-uri, numai 4 și uite, nu mai sunt playeri. Nu, lasă că eu am prins ăia 2 boți. No, numai 2 playeri am făcut. Ce vrei? Na, e bună harta, nu. Mie mi se pare ok, adică iei puncte suficiente. Uite-l văd pe unul. Bun. Păi da, nu? Am tras cu 2x-uri și i-am dat câteva hituri, dar gen, sigur are teammates, aveți grijă, că ăsta undeva fugea, dar nu. Îs sus pe deal ăia, vedeți, aveți un pic grijă. Nu știu pe unde e ăla. Dacă l-aș vedea și unde e ăsta cu kill-ul lui. Da, dar unde e ăsta la care i-am dat fini? Adică, mă rog, knock. Dar nu-i văd. Zi-mi exact unde e. La pod nu, Maule. Uite-l. Pe aici, pe undeva îi. Unde? Unde e numărul 4? Nu! Sunteți knock? Sorry, number 4. Nu mai am cască. L-ați luat pe ăla? Nu, eu i-am făcut pe toți aici. 3 glonțe de 5. N-am 3 gloanțe, așa îmi place mie să am. Uite, în sfârșit am prins 3x-ul, mă, omule. Cum să nu mă bucur? Păi da, nu ți-am zis atunci că îmi trebuie mie. Și ai zis să fac schimb pe 4 și găsisem DP-ul și am zis că nu-ți mai las 4-le. Că aveam vector, când am zis că îți dau 4, dăm 3 pentru M4, că... No. Na. I-am anihilat pe băieți. Ăsta stă pe undeva. Ai. E pe casă, Maule, nu știu unde e. Uite-mi dă fișul. Extraordinar, nu știu. Uite-l pe burtă. Dă-i. Atât, mă, bravo, mă. Trăznilar camper. Trăznie, tu-ți dai seama ce nesimțit ăla? Bine că am câștigat, bravo băieți, bravo. Mami, astăzi vreau să mergem puțin la Lidl, că vreau să ne iau înghețată, că mor de cald astăzi. Da, nu era vorba de aia, era vorba că era camper, cum stătea el acolo și încă chiar săream că mi s-a părut acolo că văd ceva, era o plantă și de aia săream așa să văd dacă e acolo omul, știi? Gen, no, în fine, nu contează. Bravo, băieți, super meci, am și câștigat, n-am cuvinte.